botează Domnul Dumnezeu. Joseph, Luis Tiago. Dormi, puiule, dormi, e lângă tine mama ta. Tu dormi liniștit, că eu te voi supraveghea. Îngerii în brațe te țin, în jurul tău e scut divin. Dar puiul meu dormi liniștit, că ești iubit. Te voi ține la pieptul meu, te voi feri de orice rău, un sprijin mereu